nasol, planți de aur la gât și creierul gol. Cumperi țoale de firmă false, bagi Mac la mall. Ai un seria 5, îți spute botul, plescă-i mentol. Mor femeile după tine, fă-ți un control. Cap de bivol, văd că tu n-ai rude, ai stol. Și o să-mi aduc în pistol muniția de război la paintball. Ești parvenit, dai cu bani în lăutari, da, da. Ești un căcat retardat care stă pe Google. Joacă table, râgâie când dă duble. Cântă o viața mea când e plimbat în dube. La pârnaie o suge în chec, vis în pis de nude. Ne bucurăm sincer, frate, îți meriți soarta. Caută-ne în 20 de ani când ți se va deschide poarta. Ești umilit, nefericit, pupă tineta, da, da. Ești un paznic borât cu ceapa în gât. Fii mulțumit că ai crescut cu vaca la păscut. Prostia ta e scut, noi n-avem apărare când îți apere obiectivul transpirat cu ceafa în soare. În jurul tău e multe, nu înțelegi nimic și presupui uimit că ești în căruță când te bagi în lift. Îți dăm kick gozare, exact ca Băsescu, da, da, da. Ești un porc posesor de casă de discuri. Ți-am băgat milioane în cont, tu vezi doar riscuri. Fiscul te vânează, fii pe fază. Ești o mină de aur și o să plângi falit la audit cu lacrimi de minotaur. Nu sunt bogat, sunt respectat în schimb. Când fac afaceri sar la gât, dă-te în foc, nu dau limbi. N-ar fi rău să te schimbi un pic și nu uita, da, da. Ești un popă infect cu mâna pe bani. Când e vorba de futut copii și linsicoane 7 de ani. Te tem că Dumnezeu rămâne fără fani când bagi alcool, mâncare și vrei bani la mormântare. Oare hoitul tău gras o să sperie morga când vei părăsi pământul și o să mori ca Iorga? Noi glumim acum și fumăm ceva în cinstea ta, da, da. Cred că ți-a vorbit măta, măta, măta despre mine. Cred că ți-a vorbit măta, măta, măta despre mine. Cred că ți-a vorbit măta, măta, măta despre mine. Cred că ți-a vorbit măta, măta, măta despre mine. Cred că ți-a vorbit măta, măta, măta despre mine. Cred că ți-a vorbit măta despre mine. O slobozesc fără oprire, zici că sunt pe alcaline. Am nevoie de un microfon și de o curvă ca tine să mă inspire și sunt fără oprire până mâine. Ești o curvă în stat, tot vrei bani de la mine. Îți doresc să-ți iei de ei lumânări și pastile. Te aștept în poarta ta cu flori de nu mă uita, da, da. Ești un tabor gras, trăiești periculos. Fără cartuși pe țeavă, puțea prost. Devii nervos, nu post să citești, nu știi. Mai ai vreo 7 ani să începi să încerci să scrii. Îți iei pui în bot din orice direcție. În intersecție, parcă faci colecție. Dacă e așa de ziua ta, hai că-ți dau ceva, da, da. Ești doar o zdreanță, zdreanță, seară de seară. Ai doar un scop, să faci banii să dispară. Ești fată cu minte doar pe verticală. Când stai pe orizontală, ești o curvă penală. Te privim toți cum stai în stație la tramvai, futută combinată de fraierii de pe high five. În caz că mai stai, dau de băut. În caz că-mi place ursulețul tău de pluș, mi-l dai să-l fut. Mă placi și eu, te plac, dar în sânge așa, da, da. Ești mare rapper, dar mai e ceva în plus. Te comporți exact ca pista din strofa de mai sus. Când vrei să ți se sugă, te izbești de un refuz. Te joacă în picioare pista pe piesă proastă de blues. Ești confuz, în lumea asta dură, plin de ură. Te uiți în piză precum câinele în friptură. Te plângi că nimeni nu te vrea, hai vino-n coa, da, da. Cred că ți-a vorbit măta, măta, măta despre mine. Let the show go on with YouTube Mix.
Unde-i demnitatea? Spuneți-mi și mie, eu caut de 30 și ceva de ani în această călătorie. Unde-i demnitatea? Că aș da foc la toți banii când văd că lăcrimează ochii albaștrei mami. Unde-i demnitatea? Oare râde jegos când împinzi de nevoi, ridici pâinea de jos? Demnitatea dispare ușor, ușor când ești împins din spate într-un cărucior. Unde-i demnitatea? Și cine-i de vină când ții de mână copilul ce plânge în vitrină? Unde-i demnitatea? Poate vine de luni când ai bani să-ți ajuți părinții bătrâni. Unde-i demnitatea? Când singura ta cheie nu mai deschide nicio ușă, dormi fric pe alee. Unde-i demnitatea? Se spune că-i vie, deci unde-i demnitatea? Spuneți-mi și mie. Unde-i demnitatea cântată când în mod meritos ai terminat liceul și ajungi la munca de jos? Unit în sărăcie la rău, niciodată la bine, cu jumătatea aleasă împarți lacrimi și pâine. Cauți demnitatea iarna înghesuit în tramvai și ești forțat să recunoști că nu mai poți și că n-ai. Unde e demnitatea? Poate e într-o haină nouă, poate e în pantofi rupți când bate vântul și plouă. Unde e demnitatea? Poate stă ascunsă sub pat când ești bolnav și sărac, boala ta n-are leac. Unde e demnitatea când speri și vrei să pari sigur și ai muncit o viață pentru toți ca să mor singur? N-ai trăit mare lucru, totul a fost doar un drum. Timpul aleargă odată cu noi, trăiește acum. Sunt supărat, rupt în două de muncă și pe cuvânt îmi caut demnitatea când vă cânt cu nervii la pământ.